Так ce facem? Dă-i bilot aici de... Bilot? Bilot ce bă? Băi, la sare am dat bine, am dat tare. Nu ți-mi minte Nică. Măi, Nică? Nu se minte Nică? Eu m-am atrubit. Și n-ai văzut cum eu cu Borea? N-am văzut Nică, eu dacă ți-am spus că m-am atrubit. Băi, dar pe ăsta e și cuțat o masă, înțelegi? La mine în casă, înțelegi? Am făcut așa o dată întreg, eu zburat de pe scaun, eu făcut fața numai podlir. Tot la ce s-o luat-ai? La Larisa m-am luat. Ei, la mine în hată, omul e la chichie, știi cum e omul la beță, știi? Îmi cu mâinile pe aici, pe unde vrei. Eu nu pot da peste așa ceva. Fata asta eu mă întâlnesc 3 ani de zile. Dar Borea, dar nu-i serios aici. Ei, eu am de gând să fac nuntă aici. Mama îi sună în Italia lui Bratanu, trimată bani, vine limuzină, Ștefan cel Mare, Michinăr, Inel, tot și glumește. Dar tu ți-ai minte când îi spuneai Nică? Borea, Bratanu, Borea Nănaș, Borea Bratanu нет, nu ți-ai Și minte? ce Nănaș e Borea? Eu lui Borea Nănaș. Și să-i Nănaș e o crăsă de asta. Asta e o leacă. De unde ai tu ăsta? Mi l-a cadunat sora mea de la Italia. Asta e deșovcă. Ai, lasă-mă și tu, dar mă, deșovcă. Dar să-l dă, măi. Nu-l mai dă, băi. Mă duc Dă, acasă, să-l mama, dă, măi, să îți mă vadă spune. fără inil șădzăi. Ia uite. Și e acolo. Opăi. Măi, cât să-și perspectivă, băi. Iată asta, Tu știi cine e asta? Nu, dar și tu știi? Nu știu, e bun. De bună nici vorbă nu nici. Bună tare. Ce să facem? Trebuie cumva să luăm o vodcă. Cum te-ai uitat tu la sistema aceea? Cât a să ne dai oare pe dânsul? E vușit tănișoare. Dar dacă poate nu ne vede nimeni? Ce să fac eu cu covorul ăsta vostru, hai? Ascultă, covorul e bun, e lână curată. Ce șturcă, du-te, omule. Nu-i rău, nu are o molie pe dânsul și nu înțelege, știi? Păi și sunteți copchii, ei, sau și... Valer Mihailovич. Ia lăsați mine, Valer Mihailovich, tot... Bună, Valer Mihailovich. Du-te, ei, de aici, ei. Valer. Serioja, ai adus covorul și la de afară? E și camera și cu voi. Ei, Valera. Și omă. Și nu te băga în cap. Ei, Valera. Stai, Otilea. Eu o să plăsnesc. Hai. Ei, Valera. Ei, Valera. Și omă. Ei, Valera. Și omă. Băi, și nu mai râde, Bă, dar de ce râde? Nu, el. Se uită numai în cadru și ăla și nu te uita la telefon. Mai facem o pauză și mai facem o dată, hai că se trage mai multe. Ei, Valera. Și omă. Я asta precisă, a fost, все, ajungi. Ei, Valera. Și omă. Pauză, încă una.